Una și astăzi o să facem un avion. Avem nevoie de o colă A4 și o să îndoim așa să fie tot drept. După ce ați făcut, o deschideți și o întoarceți pe partea cealaltă. Faceți aceeași. Și să vedeți că aveți această linie. O să cum se pare. Așa. Luăm, îndoim. Facem genul ăsta. Acest avion pe care îl fac eu este alt gen de avion. Da? Și a ieșit asta. Îndoiți. Uitați, stați un pic. Deci, așa, aici îndoiți. Acum, citați. Luați unghiul. Uitați, așa. Da? Ca să aibă aici. Asta. Facem și aici. La fel. Și așa. Vedeți? Astea normal. Îndoiți. Vedeți cum e aici? Și aici trebuie să aveți. Așa. Și acum vedeți, trebuie să vă arăt eu partea mai grea. Vedeți asta? O să luăm și o să vedeți? Vedeți? Așa. Și aveți unghiul, aveți asta și îndoiți, ar trebui să fie așa, o să iasă. Stați un pic, stați. Acum este mai bine. Este lumină. Lumina era bună. Asta vedeți că am așa. Și apoi să îndoim așa. Deci așa. Cum e, deci asta unde am făcut noi și îndoim așa. Așa. Opa. Mai întâi drept. Deci, așa, da? Și acum vom face așa o aripă. Hați. Aici se vede? Facem așa și așa. Și să nu credeți voi că este gata. Ați avut și asta e, dar nu e. Vedeți aici, este mare și de aia o să facem aici. Așa. Așa. Și acum să vă demonstrez. Deci, aripile drept, tot drept. Nu, îl facem în
tot mare, știu. Și asta a bușit. Și cam ăsta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut și nu uitați să lăsați un like. Pentru munca depusă vreau să și abonați-vă în continuare. Așa? Și cam asta a fost. La revedere!